Salut fraților și bine v-am găsit la un episod de PUBG aici. Sunt aici alături de fratele meu Alex. Salut! Salut! Sărim. Perioada este foarte târziu și nu pot să vorbim mai tare. Acolo? Bine, ok. Să vedem. Checkpoint. Și am sărit. Nu la școală, nu? Așa. Să sperăm că nu murim din prima. Hai repede, da? Vezi cum ai coborât vreo 3 pe aici. Urcă-te într-o casă sus undeva, nu știu. Sunt aici cu Uzi în forță. Te văd. Și vă rog frumos, fraților, dacă mi-ați da un like, un subscribe și ați apăsa în clopoțelul. L-am văzut pe unul. Și vă rog să apăsați clopoțelul pentru că mereu uite așa când cum să vă, Doamne, când fac video, pot să spui tare, când fac video să vă trimită notificare. Asta vă rog frumos și dacă vă place, că nu vă oblig. Hai la mașină. Hai la buggy. Mergem în zonă, da? Da. Îmi conduci tu. Da, ok. Hai, repede, repede, repede. A început să tragă după noi. E o motocicletă fix pe casă. Ai văzut-o? Unde a spamat-o. Unde e pe casă? Uite aici. Uite, mi-a arătat pe casă. Ce nașpa. Sper că se vede grafica destul de bine. I-am dat să vadă pe 720 p. Să mergem la școală un pic? Da. Ne încercăm norocul. Intră repede pe ușa asta. Așa, mă opri puțin să văd. Vii după mine sau? Nu m-am dus în cea mare. Treaba ta, ai grijă. Dacă vrei, poți să vii. Nu, eu sunt aici. S-ar putea să vină unul la mine. Încearcă să-l omori.
Fraților, vă rog să-mi spuneți și mie jocuri pe care le vreți filmate, dar pe telefon, vă rog. Pentru că, nu știu, de dragul de a face că așa credeți-mă, o fac așa mai mult să pierd timp, pentru că nu prea am ce face. Se pare că nu prea a fost la școală pe aici. Să luăm de asta în caz de ceva. Vrei una caut ceva? Eu? Da? Dacă se poate. Da, las că-mi găsesc. Vino sus pe școală dacă vrei. Ok, stai un pic. Să văd pe unde e aia. Tu tragi? Da. Sau? A, uite unul. Păi după el am tras. Dar n-am Ce nașpa trage. Uite că să... Până am tras un glonț în el. Nu că i auzi. Vezi că mai trage unul, dar pe unde? L-ai luat? L-am luat aici în partea asta. Bravo. Da, mai că Uite-l! și-a revenit. Nu mai am gloanțe. Mai bine pun scopul ăsta. Uite, mă duc eu. Pe... Da? Da. Tu? Tu că vin pe partea asta, vin și în spatele tău. Dar numai că eu mă duc pe partea asta altă. L-am luat. Bravo. Cu ce? Cu un MP-ul. Ceva destul de bun. Poftim? Ceva destul de bun. Pentru apropiere, super ok. Cred că iau doi au fost în echipă, zic. Da. Păi, zic să mergem sau să mai stăm? Uite pe unul. Sunt doi, vino repede. L-am omorât pe unul, cred. Aba nu. Unde e? Uite-l. Bine. L-ai luat? Dar hai după el, că să nu mai învie cineva. Tu ai tras? Unde s-a dus? Aici. Ia uite, avea ceva ok. Mașina noastră e tocmai pe la școală. Mergem după ea? Da. Hai. Și să luptăm și acolo. Mamă, unde- mai am 21 de gloanțe. Pe... Uite-l, Unde? la pom. M-a luat. Dă-i repede tu. Bine, perfect. Tu i-ai dat-o, da? Da. Stai. Hai, dă-mi repede viață. Ai de băgat? Cred. Da. Bine. Ba nu. Aoleu, netul ăsta ce face? Mi-ai dat?
2 acau. Dă și mi viață. N-ai? Păi nu, că nu mi-ai dat. Ah. Ce se întâmplă? Scuzați-mă, fraților, dar așa îmi face mereu figuri. Nu mai am net, cred. Fraților, mă scuzați, dar a fost netul un pic de vină. Cred că un pic mai mult. Și chiar îmi cer scuze. Nu, după mine, că uite o mașină. E unul aici, dacă poți tu să mă ajuți? Stai un pic, că îmi bag și eu. L-am luat. Bravo. A, ba nu, ba nu. Zona. Ia mașina și fugi. Urcă-te în mașină. Urcă în mașină. Fugi. Perfect. Dacă nu era mașina asta... Nu avem ce face. Bă, dar eu am... M20... Nu mai știu. Nu mai știu. Stai să ne și eu. Stai. Fraților, îmi pare rău, dar fratele meu nu o să mai poate juca. Nu mai merge telefonul. Și nu știu. Mă așteptă și pe mine să termin. Nu știu. Și... după aia o să se culce. Păi de ce nu mai mergi? Ce are? Nu. Fraților, îmi pare rău, dar nici eu nu mai pot sta pentru că ați văzut că nu merge nici mie netul. Nu știu dacă să-l pun. Da, hai că să-l pun. Pa!